v-am găsit la un nou videoclip pe această serie, episodul 2 de Minecraft Survival. Astăzi avem 3 goluri, la fel ca și ieri, dar sunt mai grele, vă dați seama. Astăzi aș vrea să construiesc o fermă de iron. Pentru asta va trebui să găsim un sat, ceea ce am făcut-o deja. Și vom încerca să... văd niște pilgeri. Vom încerca să ne facem full diamond și să ajungem în nether. Dați să-i batem. Așa puteți să vă întreb voi. Cum dai pe prin shield? Avem un minus Badoman 4. Cu asta putem lua toteme. Toți păstrăm ăsta și o să luăm săgețile. Avem de săgeți. Să ne plictisim, să ne spălăm pe cap cu ele. Ok. Deci haideți să începem. Prima dată vreau să mă fac full diamond. Deci haideți să mergem în mină și să facem full diamond. Ok, și acum că am ajuns, putem să spăm în jos. Să ajungem într-un cave sau ceva. Ok, și am ajuns în trial chamber. Unde am început toată aventura noastră. Haideți să coborâm și să vedem cum facem noi să ne facem full diamond. Acum suntem pregătiți, deci va fi easy pentru noi. Cred că eu n-am explorat tot trial chamber-ul totuși atunci. Așa că o să ne uităm pe aici. Dar nu o să mă mai învârt în cerc. Aici stick-urile cu piețele. Ce, e doar un copac. Aici nu cred că e după peretele astea nimica. Nu? Aici văd că e ceva. Aici e ceva. Ok. Da, e mult pe hartă acum. Și văd că mai e aici ceva. Pe aici am fost, cred. Nu, aici nu e unde era treacul. Dar tot nu e nimica. De aici am venit. Da, chiar m-am în cerc. Am urcat sus. Și mergem la apa asta, pentru că după apă este ceva. Ok. Zombalăi. Pe aici am fost noi. Nu. Nu. Today I'm not lying today. Today I'm not dying. Bun, perfect, cheie. Exact ce căutam. Eu vreau să-mi dea cheia asta, încă o cheie, care să-mi dea cheia cealaltă. Da, v-ați prins voi. 3 emeralde și câtva iron. E bun, mergem. Da, în videoclipul ăsta iară explorăm trial chamber-ul, știu că e plictisitor, dar trebuie să ne facem full diamond. Aici era un gem. Mă jur pe... Pe ce vreți voi, mă jur că n-am pus să aici. Deci nu pot să cred. Poate să-ți dea bloc de diamond. Și mi-a dat și 3 cake-uri. Bloc de diamond. Bine, mă așteptam, era un chest ascuns, dar totuși. Blocul de diamond, adică bloc de diamond, nu-i... Ăsta-i de la șmecheros, care îmi trebuie mie. Bloc de diamond îmi dă mie. Băi, frate, nu știam că poate... Da, bloc de diamond, serios acum. Mă jur pe ce veți voi.
Pe ce am fost, nu? Dacă e cobblestone. Deci eu n-am pus chestia aia acolo. Cutați pe Google, cred că poate. Pe wiki. Nu. Tot trebuie ăla. Nu trebuie. Ba, da-i trebuie. Da-i trebuie. Săgeți și încă un scut. Așa că colțul nostru nu mai are mult și de colțul. Deci, bine că am acoperit. Hai să mâncăm și să ieșim de aici. Adică avem până acum 11 diamante. 2 plus 2, 11. 11 fucking diamante. Vă dați seama pe ce am fost? Când dați mai fac vizurile alea, poate. Te rog, mi-o chei de aia șmecheroasă. Disc, care deja l-aveam. Cum iar? De care armură e aia? Da, hai să luăm. Uai. Protection 2 și Unbreaking 2. Lăsați-mă în pace că nu mai pot. E prea OP Trial Chamber-ul ăsta. Nu zic discul deja l-avem, deci o să-l aruncăm. Îl vreți, veniți să luați. Băi, frate, armură. Am și Unbreaking pe ea. Ăsta încă nu mă lasă. Nu? Să văd aici ceva. Exact ce am zis. Am ajuns de unde am plecat. E ok, băi. Deci acum nu avem cum mai găsim diamante. Așa că hai să mergem la minat. Totuși am găsit un bloc diamond, ce mi se pare foarte bine. Acum că nu mai avem de unde să mai luăm, haideți la minat. Și să vedem la ce nivel suntem. Minus 27. Se zapă în jos și ideal ar fi să nu cădem în lavă. Ați văzut? Easy. Diamante deja în spate în jos. Două diamante. Cel mai ușor 2 diamante în viața mea. Nu fac foarte să mergi cu ok. Dar este cave. Dar cred că, ca să vedeți voi mai bine, cred că o să instalez un resource pack de doar priviți magia. Și da, magie ca în pălărie. Dacă vreți să scoatem modul, da, parcă arătă rău fără. Ce credeam că e diamant. Chiar e diamant. Da, arată cam rău fără, știți? Deci nu vedeți voi nimica și e cam rău pentru voi. Nu doar pentru mine. 16 plus 2, 18, ne trebuie 32 de diamante. Nu 32, de fapt. Că avem un chestplate. 32 minus 3. Stați un pic. 32 minus 3. 29 minus 8, 21. Dar ne mai trebuie câteva diamante și gata. Trebuie să vedem ce diamante, câte diamante ne mai trebuie și unde le găsim. Aici era trap-ul ăla. Ce mi se pare astea că-s diamante. Dar nu-s. Da.
Deci nothing here. Nostru cam cade. Avem 6 iron, adică putem să ne facem altul, dar... Na, 27 hituri mai avem cu el. De hituri de durabilitate. Wow. Nu știu pe astea, că merg. Și cam atâta. Ne-am făcut full diamond. O, da, îs ceva diamante aici. O, da, îs ceva diamante. Avem și pentru enchanting table, cred că. Păi, ce am noroc eu azi, că de obicei n-am noroc la diamante. Da, mai avem foarte puțină durabilitate, deci haideți să ne facem un crafting table. Și aici am cât trial chamber-ul. Nici nu știu ce minez în el aici. What? Aici e camera aia hard. Aici e camera hard, aici e camera hard. Și l-am spus pe toate 3 odată. Stați un pic să mă acopăr aici. Pentru ce m-am chinuit eu să fac toată chestia asta? Pentru niște potato. Da, da, s-a auzit foarte bine. Pentru niște potato. Știu ce fain e jocul ăsta. Și mai e una. Zic ceva, haideți să venim aici și să luptăm ca bărbați. Voi mă luați de la spate. Da? Nu-ți mai spun, nu-ți spun nimic. E acolo undeva ceva. Haideți să urcăm. Deci oriunde mergem, tot în 3 chamber ajungem. Combo l-am prins. Pâine. Pentru asta ne-am mutat noi atâta, pentru pâine. Săgeți și iron. Carte de enchant, dar nu știu ce carte e asta. Impaling 1, mamă, băi, frate, ce interesant. Pentru asta ne-am mutat noi ca idee până acum. Încă nu apăr. Thank you. I'll take that. Și ce noi am coborât și mai jos. Da, să-ți urcăm. Pe aici am fost deja. Urcăm acum. Și am ajuns. E noapte. Și suntem normal că suntem aproape de casa mea.
caută East aici? Cu nesimțit. Mă și scui prin ochi. Stai un pic, ce vin mai întâi? Grey Dye, Pumpkin. Ce te-aș vrea? Se bate zombiul cu lama. Și haideți să ne culcăm. Pentru că în ce zi suntem? În ziua... Nu știu unde, în câta zi suntem. Haideți să ne culcăm. Ha, mi. Ok. Ne-am trezit. Facem niște de astea. Facem niște de astea. Facem un chest. Un chest. Și ne punem ca să ne punem toate itemele. Că nu prea mai avem loc acum. Toate. Deci hai să ne punem toate itemele. Avem și torturi. Hai să-mi petrecere pentru că... Da. Petrecere. Ah, nu m-am făcut full diamond încă. 28 de diamante. Tot să ne pregătim. Punem astea două combinate. Facem un shield șmecher. Facem un... Iar să fac un chestplate. Pantaloni. Buți. Cască. Dăm petrecere, că ne-am făcut full diamond. Dacă ai ajuns până la partea asta din clip, nu uita, scrie în comentarii hashtag full diamond, să vedem cine s-a uitat până aici la videoclip. Da? Ok. Ne vom lua niște de ăsta, să-l craftăm de ăsta și ăsta să-l punem aici. De fapt o să facem stick-uri cu el. Păi o să facem așa. Nu. Așa. O sabie. Easy win. Da, fraților, și mai avem și 7 diamante. Easy full diamond. Bine, nu mai trebuie să mai facem enchanting table. Dar acum mă gândesc. Mai întâi facem ferma de iron sau să nu facem portalul de nether? Portalul de nether. Haideți să ne uităm aici pe hartă să vedem un lac de lavă. Un lac de lavă exact aici. Lava. Și ca să înțelegeți că am... De asta, uite. Nu cred că mă pot teleporta, dar n-are sens că... Unable to open... Vedeți? Oricum. Ai, băi. Deci când mi-am făcut harta asta, nu mi-a picat niciun de ăsta. Deci eu nu mai pot. Vreau să-l fac lângă casă, oricum suntem avansați. Așa că hai să dăm un timelapse, nu? Cred. Zic și eu. Am luat 10 obsidian. Nu o să iau mai mult, nu o să mă chinui să iau mai mult, că... Da. N-am zis asta, dar poate facem și... Nu o fermă automat, dar punem și noi, plantăm și noi niște sugarcane în spatele casei. S-ar putea pur și simplu să fac aici, lângă. Cred că aici o să-l fac totuși. Ok. Easy peasy lemon squeezy. Am un flint steel pe aici? Nu. No flint and steel for us today. Da. Nu avem niciun flint and steel. Așa că o să
Dar din păcate chiar nu avem. O să merg să caut niște flint pe acolo pe la apă. Apropo, din câte ați văzut, am postat ieri un video cu Bigfoot. Deci, dacă vă plac videoclipuri cu Bigfoot, să-mi spuneți că e foarte de treabă și ne facem videoclipuri cu noi. Chiar dacă e un personaj fictiv. Deci, da, să-mi spuneți dacă vă vreți videoclipuri cu Bigfoot. Mie mi se par foarte interesante. Și de simulation. Hai să vedem unde picăm în Nether. Și apoi vom merge la sat. Și apoi ne vom culca. Numai din ne vom culca și apoi vom merge la sat. Se încarcă ceancurile. Ok. Nu-mi place. Piglina. Am gold. Mă duc să dau trade cu el. Știu că nu mai merge la schema aia. Dar doar ținem scotul ca să nu... Acum, na, o trecut și ziua asta. Eu când se face seara o să mă uit. Că scrie pe undeva ziua că... ziua 34. Da. Deci avem ziua 9. Ok? 9 zile. Am văzut un Enderman. Nu cred că mi s-a părut. Așa că haideți acum să mergem în sat să vedem ce se va întâmpla acolo. Ok, și am ajuns la sat. Hai, salut, salut. Nu văd nicio ferărie, dar asta nu prea mă interesează acum. Oricum suntem avansați în joc. Pe noi ne interesează să te farmăm tunul Iron Golem. Pare rău de el, dar trebuie să-l farmăm. Ok, aici ce aveți? Bundle. Îl păstrez. Ok, acum vreau să merg la lacul acesta de lavă. Care-i peste munte. Practic satul ăsta e pe un munte, da. Aba, nu e prin munte. Ce? Fine. E chestia asta. Parcă ai făcut exact pentru noi. Avem și apa ca să ajungem. Problema că acum plouă. Să fac exact pe aici, lângă lacul de lavă, o să fac ferma, ca să putem să ajungem repede. Ok, și aici o să fac aici. Da, trebuia să pun un bloc. Da. Ce o facem aici? Ok, dacă ajung în același loc și se băguiesc între ele... Na, suntem la 500 blocuri distanță, adică totuși. Nu se băguiesc între ele. Ok, aici avem... Portal... Fermă... Iron. P. Și o să fac... Black... White. Păi, ok. Și acum o să merg la celălalt portal. Ok, 60... Nu, deci nu pot scăpa de numărul ăsta. Oficial nu, deci mă dau bătut oficial. Nu mai pot, nu mai pot.
Ăsta-l fac gold. PC. Băi, frate, nu mai pot. Atâta. 6-7 îmi vine în minte. 6-7. Nu mai pot. 6-7-ule. Și dacă ziceți că în thumbnail-ul meu făceam 6-7, nu făceam 6-7, ați înțeles? Deci nu ziceți asta, nu? Ok? Mersi. Ok, și acum sper că va merge. Da, merge. Acum ar trebui leather-uri. Așa că haideți să spargem copăcei. Very easy. Să mă lași tu în pace. Ești urât. Ok. Sper că ne joc atâtea sticuri. Dacă nu mi-ajung un stack și ceva de leather-uri. Na, păcat. Acum va fi greu să le punem. Ce să vedem? Am foarte mare grijă. Dacă nu, am pierdut. N-am murit. Diferge. Am să mă la caracol, n-am murit. Să vezi ok. Va fac cu leather-ul. Văd măcar reușit. Acolo pe distanță mare, dar hai să încercăm să facem clash cu leather-ul. Exact cu leather am făcut clash. Yay! Da, hai să mergem repede. Ok. Da, exact cu leather am făcut clash. Exact cu leather-ul. Am pierdut XP-ul. Dar n-am whatever. Hai, las combat. Sper că nu mi-a distrus. Ok, nu mi-a distrus portalul. Hai să mergem repede. Răzbun un pic, ce repede am ajuns. Mica toată. Nici nu știu simțit. Am căzut. Nici nu știu de ce am făcut atât de multe leather-uri, dar le păstrăm. Hai să ne urcăm. Da, easy. Bine că n-am făcut și mai multe. Acum trebuie să merg să-mi pun... Sau de fapt, haideți să merg. Și acum tot ce trebuie să fac este să o las așa, să farmeze. Dar totuși noi ne-am terminat goal-urile pe videoclipul de astăzi. Deci, haideți să mergem acasă și să rămânem că este ziua 14. Haideți să mergem acasă.
Și cam asta a fost tot videoul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!